Acesta este un material despre diferențele dintre două replici ale revolverului Colt Navy 1851. Este vorba de replica Denix și replica Pieta. Replicile Denix sunt de fapt niște jucării. Sunt foarte populare în magazinele de suveniruri din Italia și Spania, așa numitele armurerii. Sunt niște magazine unde sunt tot felul de arme și de foc și săbii și armuri și alte obiecte care aduc arme, dar sunt de fapt doar jucării sau suveniruri sau chestii făcute pe care să dai banii când ești în excursie. Acest revolver Denix este de fapt o replică a unei replici a Colt 1851. Este vorba de revolverul confederat Griswold & Gunnison și diferențele între cele două ar trebui să fie: țeava la Griswold & Gunnison e rotundă, pe când la 1851 este octogonală. Carcasa la Griswold & Gunnison este din alam, pe când la Colt este din oțel. Și butoiul la 1851 este gravat, pe când la Griswold & Gunnison ar trebui să fie simplu, fără niciun fel de gravură. În primul rând, ar trebui să spunem clar de la început că replica Denix este o jucărie, este o armă nefuncțională, țeava fiind obturată și nu se poate face să tragi cu ea nicicum. Pe când replica Pieta este o armă cu pulbere neagră, perfect funcțională. Replica Pieta este o copie 1:1 cu revolverul Colt 1851 Navy și respectă întru totul configurația originală. În replica Denix, în primul rând, diferența prima care se poate observa este gripul. La Colt, această bucată de lemn este o singură bucată și care are o bandă de metal în jur. Pe când la Denix, după cum se poate observa, sunt două piese de lemn prise cu un șurub aici. O altă diferență este amplasarea șuruburilor. Aici sunt două șuruburi mici și unul mai mare, plus două șuruburi în spatele cocoșului pentru prinderea gripului. La Denix șuruburile sunt în altă poziție, iar aici în spate nu există cele două șuruburi. Altă diferență este funcționalitatea. După cum se poate vedea, butoiul la Denix joacă puternic și se poate învârti chiar și cu cocoșul lăsat. La Pieta, fiind o armă adevărată, butoiul este complet fix în poziția cu cocoșul lăsat. Se mișcă doar cu cocoșul la jumătate și mișcarea este foarte lină și foarte precisă. Altă diferență este că cadrul aici este format din două părți, se vede unde este îmbinarea. Pe când la Pieta, ca și la original, este o bucată unică. Aici e de alamă, iar deasupra este cadru din oțel. Diferența de greutate: Denix este 1019 grame, pe când Pieta 1222 de grame. Diferența asta, deși nu pare mare, o simți în mână. Ca și dimensiuni, Denix este un pic cam cu 5 mm mai scurt decât Pieta, dar acest lucru nu se observă. Și bineînțeles,
Cea mai importantă deosebire este că copia, replica Denix nu poate fi demontată. Dacă la Pieta această pană teoretic trebuie scoasă, se poate scoate și apoi se demontează țeava, aici este fixă, e doar o bucată de metal turnată, iar țeava este plină, deci deși levierul de încărcare e folosibil, nu se poate desface mai mult decât eventual scoțând aceste șuruburi, dar n-am avut curiozitatea să-l desfac. Un alt element neautentic pe această replică sunt aceste fante de pe butoi. Din câte știu eu, nici un revolver Colt nu a avut acest element aici. Este o invenție a celor de la Denix. Arată interesant, dar este complet neautentic. Am vrut să fac această comparație pentru cei care văd în magazin jucăriile astea Denix și au impresia că sunt identice cu originalul. Doar seamănă, dar nu arată la fel și doar de la distanță ar putea fi confundate cu o armă adevărată.